Salut, sunt Eli și astăzi revin cu un nou mod showcase și slime-ul ăsta se bagă în fața mea. Și modurile de astăzi, pentru că sunt două, sunt Mob Dismemberment și Mob Amputation. Da? Oh my god. Avem aici... Deci ăștia sunt singurii mobi care pot fi... Cum să spun eu? Pot fi dezmembrați. Mai puțin creeper-ul. Creeper-ul îl lăsăm. Pentru moment aici avem mobii care pot... Chiar nu știu cum să zic chestia asta. Amândouă modurile au efecte asupra lor. Dar creeper-ul numai de la Dismembration are efect. Amputation-ul. Ce face amputation? Când să zicem că îi dai o bucată lui căcatul ăsta. Deci ăsta e Dismembration-ul, da? Vedeți? Se dezmembrează. E mai greu pigmenului să-i pice ceva din corp. Oh my god. Uitați-vă și voi. Deci, copiii mici nu știu de ce rămân așa. Copiii. Dead. În fine, poate am mai mult noroc cu Skeletron ăsta, zombiul. Pac, când i-am dat o bucată. Ai mă, chiar nu vrea nimeni să fie drăguț și cu mine și să-i dea. Oh, frate. Chiar nu mai am noroc. Vedeți, i-am tăiat mâna. Pac, i-am tăiat mâna. Și am murit într-un final. Iar Skeletron, el ori cade capul. Eu doar atât am văzut. Doar să-i cadă capul. Am avut noroc de săgeți. Deci nu înțeleg, n-am noroc deloc să le pice fețele. Uitați, vedeți? Și într-un final se distruge. Bine, îți dai seama că nu putea să arate sânge, cum vedeți la Pigman când moare, rămâne sânge, dar Skeletronul când moare nu lasă sânge. Bine, și normal, adică era cam aiurea să pice sânge dintr-un schelet. Pe bună mă. Da, acum haideți să curățăm și noi inventoriul. Că ne luăm noi clipul înapoi imediat. Și o sabie de diamond. Și de gold. Just in case. Și vedeți, ăsta când moare pur și simplu se dezmembrează. Dar și când explodează. Deci și când explodează, uitați. Nu știu. Kill the player. Și mă dau pe ăsta, da? Nu, tu ești la rând. Pac. Ați văzut? Rămân, deci rămân părțile, dar dispar repede când explodează. Am văzut odată. E mai greu să vă arăt. Îmi pare rău dacă auziți pe fundal niște bocănituri. La noi în bloc se lucrează. Nu știu ce save chestii. Deci, îmi cer scuze. Și da, cam ăsta a fost mod showcase-ul. Pun link-urile în descriere de la amândouă modurile. Și ne vedem data viitoare. La revedere!